Mai aruncă așa pe jos, ce fain vine. Mi-a atacat ăsta. Gata, nu vă mai dau. Hai. Budecă mică. Ce ceată s-a lăsat. Foarte bun chiurtoșul. Da? Grasul? Asta chiar te gogona. Cum se uită la tine? Acum vine, uite cum vine! Ăștia se urcă pe mine, bă, stai mă! Bă, tăticului, dau, fii atent! Să știi că am mâncare, hai să Ia mai aruncă până să vezi când vin tot. Stai un pic să mă pun în spatele tău. Stai, nu le da acum. Hai să mă pun în spatele tău. Eu până la mașină. Și ia aruncă. Dă-i. Ce să-ți fac? N-am ce să-ți fac. Dă-i. Ce-a limba ăștia s-a din apa? Hai, bă, Ali, hai! Au venit la apă.